găsit din nou, dragi prieteni, aici pe Tele7 ABC, la Psihologia în viața ta, alături de mine Elena Dobre, psihoterapeut sistemic de familie, cuplu și copil, și Teddy Creștin, psihoterapeut tatlerian. Bună seara! Bun găsit din nou, Teddy! Să ne continuăm discuția despre... Da, despre fericire, că asta au cerut oamenii. Normal, oamenii vor să fie fericiți. Și, într-adevăr, noi le-am dat și o temă la care să reflecteze care le sunt obiectivele, cum reușesc ei să-și seteze obiectivele. Cu siguranță asta a reieșit din mesajele pe care noi le-am primit și veți fi surprinși că noi toți suntem la fel, doar că nu ne lăsăm descoperiți atât de ușor. Pentru că vine acea presiune socială care spune nu e frumos să, nu e bine să, și atunci ne ascundem cele mai valoroase baterii din care noi ne putem încărca pentru a ajunge la acea modalitate care să ne mențină bunăstarea în viața noastră. Da, dar ca să recapitulăm practic de data trecută, am vorbit de faptul că, de fapt, noi de 3 dăți tot acoperim subiectul fericit. Prima dată l-am acoperit cu reziliența, cum să ne revenim după stres, traumă. Al doilea cu cum să avem grijă de noi, care iar e foarte important și face parte din fericire, să ai un stil de viață echilibrat, să faci sport, să te cureți mental, energetic, nu doar fizic. Și am ajuns la partea de fericire în care, evident, cu cât ai lucrurile mai puse mai clar, care sunt valorile tale, care sunt obiectivele tale reale, ce vrei să faci, nu-ți consumi timp și energia care este limitată cu prostii sau cu lucruri minore, care te țin în loc, te îndrepți spre ceea ce vrei cu adevărat și este normal că asta îți dă și un anumit grad de satisfacție. Am acoperit data trecută niște recomandări simple, gen să evităm comparațiile sociale și în special de pe rețelele sociale, timpul petrecut mai bine, îl putem și în fața calculatorului putem să petrecem timp de calitate, făcând lucruri, fiind creativi, constructivi, să învățăm lucruri noi. Și am mai dat, parcă data trecută, câteva recomandări despre faptul de a ne dezvolta abilități de comunicare, relații sociale. Am vorbit despre cele două axe ale modelului nostru, axa hedonică, să ne satisfacem unele lucruri, dar care să fim conștienți că e limitată, și axa sensurilor în viață și a abilităților, pe care le dobândim, care este infinită. Și atunci acolo chiar nu există nicio limită. Putem avea sens și la 90 de ani, putem avea sens și dacă suntem miliardari în dolari, putem să avem sens și dacă suntem pe altă planetă, singuri. Și aș vrea să propun să vorbim despre a găsi sens chiar și în acele tipuri de experiențe care nu aduc rezultate de bunăstare imediat în viața noastră, și anume să mergem pe calea acelei recunoștințe din orice experiență. Am vorbit despre recunoștințe și despre faptul că, indiferent chiar și niște vieți care par foarte sărace material sau foarte proaste, s-ar putea să fie niște vieți invidiate de alți oameni de pe planeta asta sau de oameni din trecut de pe planeta asta, care au trăit niște lucruri îngrozitoare. Deci nu neapărat trebuie să ne punem eticheta ce viață proastă. Nu, s-ar putea să fie invidiată de foarte mulți viața ta. Și tot ca teme rămăseseră că un hobby, pentru că dacă vrei să fii fericit, cel mai frumos este să-ți petrești timp cum vrei tu, ideal, nu se poate tot, dar ce te atrage, ce hobby te atrage natural, din prima, indiferent care este acela, nu trebuie să fie neapărat ceva să acționeze convențiile sociale, să spui îmi place să escaladezi munții. Dacă trebuie, îți place, da, dacă nu, ce primul gând care ți-a venit în minte că îți place. Și atunci hobby-ul acela merită explorat, pentru că tu intri în acea stare de flow de care am mai vorbit, descrisă de Csikszentmihalyi, în care tu nu simți timpul că trece, tu nu simți faptul că îți consumi energia, din contra, înveți lucruri noi despre respectiv hobby, chiar dacă e vorba, nu știu, de jocuri pe calculator. Nu judecăm, dar în momentul în care tu ești în acel hobby, totul merge ca pe roate, simți că trece timpul perfect, simți că ai viața pe care ți-o dorești, simți că
tot ce faci, se face plin și fericit. Da, este ca atunci când nu știi când se face dimineață și dansezi o noapte întreagă pe ritmuri de salsa. Sau, cum am mai dat data trecută exemplu și eu, cu grădinăritul. Absolut. Nu știu când trece timpul și soarele deja nu mai este pe cer și mă trezesc că mă pișcă țânțarii. Iată cum bateriile noastre se pot încărca din activități despre care nu vorbim. Și te ajută foarte mult și în lectură și învățare, pentru că e foarte greu să înveți asociat cu ceva, nu cum spun, că, domnule, că ar fi bine să învăț. Da, dar dacă nu ești atras de domeniul respectiv, sigur, la un moment dat, nu știu, prin natura serviciului trebuie să înveți câte ceva de calculatoare sau trebuie să înveți câte ceva despre legi, cadrul legal. Sau trebuie să... Da, și mă rog, poți să înveți pentru că dacă nu îmi pierd serviciul sau dacă nu știu să fac anumite lucruri. Bun, trebuie să cumpăr o casă și trebuie să învăț niște lucruri minime despre formele legale, să zicem, sau împrumuturi. Dar dacă tu o perioadă lungă de timp ești ancorat mental în treaba asta, în jobul tău, cum altfel să-ți găsești motivația din moment de a lucra în continuu și de a dezvolta și de a investi în tine noutăți informaționale, din moment ce treci pe locul 5, partea cu hobby-urile, da? Și tu nu-ți mai încarci bateriile de nicio culoare. Pentru că ești ancorat în permanență în nu trăiești, exact, și nu trăiești viața așa cum ai fi vrut. Că până la urmă, multă lume ajunge din nefericire spre sfârșitul vieții, nu am trăit cum am zis. Ce ai vrut să faci? Păi eu am vrut să călătoresc. Păi și ok, bun, poate. Nu puteai să ai o viață din călătorie în călătorie, să te întreții din joburi de la distanță. Da. Sigur puteai să călătorești mai mult. Sau, domnule, vreau să gătesc. Sigur puteai să dedici mai mult timp gătitului, să nu mănânci, nu știu, mâncare din conserve sau la McDonald's. Dacă ai rămas cu acea frustrare. Și atunci e păcat, mai ales că multe lucruri sunt accesibile, doar din comoditate le amânăm sau mergem pe alte căi mai sigure, că așa ne-a spus societatea, așa ne-a spus, sunt oameni care ajung să facă a doua facultate, a treia facultate, sunt oameni pe care eu îi admir, că la o anumită vârstă, după ce au făcut o facultate, ajung să facă, nu știu, teatru sau stand-up sau pentru că balet, pentru că normal, nu mai pot face performanță sau nu mai pot da înapoi timpul pierdut, dar măcar să aibă acel gust după, dom'le, ne-am asigurat existența. Acum vreau să fac și asta. Nu contează că asta este, puteam să o fac de la 20 de ani. Poate aș fi avut mai mult succes, poate nu. Nici asta nu contează. Contează doar ca să nu ajung la sfârșitul vieții să spun, am încercat de lume. Tu știi că am vrut să fac teatru. Tu și ce te-a împiedicat măcar o oră, două pe zi să mergi la un teatru de amatori și să faci teatru, fără să fii judecat pentru performanța, calitatea performanței sau dacă nu știu ce ai reușit să faci în teatru. Bun, și aș veni către tine, Teddy, cu, eu știu, dorința de a te întreba în numele oamenilor care ne-au scris și ce să facem noi acum, la vârsta la care suntem, dacă observăm că nu ne-am satisfăcut acel hobby, acea pasiune. Și asta ne face să simțim gustul amar al vieții, că viața este o luptă și că trebuie să ne facem datoria dacă pe cursul acesta am mers. Ce să facem? E infinit. Deci, cum am spus, paleta pe hedonic este limitată. Paleta pe sensuri e nelimitată. De exemplu, dacă eu am avut toată viața, nu știu, să fac mai mult tenis. N-am ajuns tenismen de performanță, am făcut la timp, fac la bătrânețe. Păi acum nu mai e că am durere articulare, păi atunci, nu știu, finanțez, intri cu resurse materiale și de timp și de energie și finanțez o fundație care ajută pe alți copii să facă tenis. Și fac ei lucruri altruisme, ajutarea altora. Îți dau un sentiment foarte bun, ajutare necondiționată, fără a aștepta nimic în schimb. Deci sunt modalități prin care, pentru că ești fericit, tu n-ai mai făcut tenis, ai ajuns la 70 de ani, nici nu mai poți face, ai 70 de ani, dar ajuți un copil să facă el tenis. Investiția în altcineva pentru a ajunge la cea... Pentru că el să poată să facă tenis, dacă e pasionat de tenis. Okay. Și atunci există întotdeauna un drum când vorbim de partea aceasta de sensuri, de partea de... și este păcat să nu le explorăm și să nu dăm drumul acolo la tot ce i-ar ajuta pe alții în general, este un lucru care îți face foarte mult bine.
Apropo la ce e bine în a ajuta pe alții, adică eu dau. Da, dar vezi ce bine ai să te simți dacă... Hai să dăm exemplu fix cu copiii societății din ziua de azi. Ce primesc ei din partea adulților, din preajma lor, din viața lor, în direcția aceasta? Primesc încurajare spre a parcurge acest drum al hobby-ului, al pasiunii? Dacă da, sub ce formă și ce reușită au? Nu există o regulă, pentru că dacă este un hobby mai comun, pot primi, poate, de exemplu, hobby-ul lor este întâmplător chiar să învețe calculatoare și atunci coincide cu îndemnul, păi învață calculatoare să ai o meserie. Sau poate hobby-ul lor este să doresc să devină doctor și atunci coincide cu îndemnul părinților mari și medic, e o meserie palpabilă. Uneori poate să fie asta, alteori poate să fie vorba despre meserii de nișă și atunci primesc descurajări, o să mor de foame, cine o să te întrețină. Dar până la urmă sunt și îngrijorări fundamentate. Din punct de vedere statistic, într-adevăr, mult mai puțini actori sau pictori se întrețin din munca lor decât medici. Dar nu există o regulă. Pot părinții să aibă un anumit nivel de bogăție și de deschidere și atunci să încurajeze totuși. Deci nu cred că există anumite reguli. Însă, chiar și cineva care este descurajat poate să înțeleagă, adică va ajunge la un moment dat în timp să înțeleagă că nu au fost neapărat niște descurajări, poate unii au dorit chiar binele și au vrut să-i spună despre statistici, din nefericire sau din fericire statistice nu se aplică la oameni, pentru că, într-adevăr, statistica este una, talentul tău personal și drumul tău în viață este altul. Nu ești într-o statistică. Dacă nu-l lași la vedere, la suprafață, să-l analizezi tu, dar să-l mai și transmiți, nu poate fi luat în calcul de către majoritatea oamenilor, că poate exista și asta ca fiind o variantă. Da? Poate exista varianta ca mie să-mi placă să dansez și asta să mă încarce pe mine din punct de vedere energetic. Da? Da, bine, există partea asta la nivel de hobby, există partea de dans mai aprofundat. Cu cât consumi timpul și energia într-o direcție, nu poți să o consumi în altă direcție. Și atunci, sigur că apare îngrijorarea aceasta noastră de societate, trebuie puțin până să lucreze roboții și atunci oamenii... Sub ce formă? Sub forma de pierdere de timp? Da, hai să... Ce? Energie, timp, oportunități și atunci, sigur că nu poți să spui deodată la vârsta de 40 de ani, stai puțin că nu pot să mă întrețin singur. Dar, sigur, aici sunt foarte multe nuanțe. Primul, pentru că este o discuție complexă, în al doilea, sunt foarte multe nuanțe, pentru că, totuși, multă lume, dacă a urmărit o paletă un pic mai largă, a găsit anumite nișe din care a putut să se întrețină. Chiar eu odată, când era pe partea de profesie, am dat partea unui arhitect, când nu s-a mai căutat arhitectura, s-a apucat de făcut desene animate pe calculator, AutoCAD sau nu știu ce grafici pe calculator. Adică, totuși, poți privi ceea ce ai făcut, aptitudinile pe care le ai și cunoștințele într-o paletă un pic mai largă pentru a cuprinde mai multe lucruri, nu doar o singură nișă. Păi pe nișa asta nu se mai caută. Gata, acum e criză pe nișa asta. Da. Învățând continuu, lărgim paleta. Știi că este o vorbă în popor că românul știe să le facă pe toate, dar niciuna bună. Dar, fiindcă el este foarte priceput, da, prin natura lui, asta îi dă șansa, îi dă oportunitatea să și aprofundeze în fiecare direcție la care se pricepe. Pentru că dacă un individ ajunge să se priceapă cam la orice, asta înseamnă că îi și place, că altfel nu ar fi ajuns să se priceapă. Da? Cum ar fi să lege două fire, să facă... Sigur, e într-o extensie un pic mai largă, dar iar tot ca principiu general am discutat data trecută, mi-am amintesc despre echilibru și echilibru în toate. Și l-am aprofundat destul de mult ca noțiunea de echilibru, pentru că nimeni nu poate să seteze exact unde este echilibrul tău. Doar atât să știi că în toate, absolut toate este echilibru, pentru că orice e benefic poate să devină nebenefic și invers, orice lucru ți se pare că este nociv în anumite proporții, nu știu, să tupeu, cineva cu un tupeu debordant devine nociv, dar un pic de tupeu poate este necesar pentru casă, pentru că dacă stai singur în casă fără să... Bine, poate tupeu ar fi bine să traducem în abilități de comunicare și de... Da, mai fi, exact.
Și acum putem continua cu alte câteva recomandări asupra... O altă recomandare ar fi să-ți limitezi accesul la, apropo de ce spuneam noi, de familie și de la știri negative, în sensul dacă vrei să faci anumite lucruri, să te centrezi, ești artist, bun, vrei să faci o carieră, chiar dacă ai făcut, mergi pe lucrul ăsta și pariezi cu riscurile de rigoare pe cariera de artist, poate este util să îți limitezi acel avalanșă de știri negative, de genul părinți, vecini, cunoștințe, actorii nu trăiesc câți actori trăiesc în România, din ce fac, este foarte greu, sunt foarte mulți, dai probe și să te concentrezi mai mult nu numai pe lucruri constructive și pe mentorate, pe oameni care au reușit în domeniu, pe cum au făcut ei, pe oameni care vor să reușească în domeniu, să fie în legătură cu ei, să reușiți împreună să schimbați păreri, adică mai mult pe lucruri constructive și pozitive decât pe acea cascadă care vine peste tine, care chiar dacă înțelegi că este normală, la un moment dat îți face foarte mult rău. Da, îți poate face mult rău și acolo apare dezechilibrul, pentru că dacă ție ajung să-ți facă alegerile tale foarte mult rău în cascadă, da, sau în repetate rânduri, în diverse experiențe, da, cu care tu dai față în față, asta înseamnă că acea persoană nu reușește să găsească echilibrul în a alege sau cum să înțeleagă oamenii de acasă. Atunci când acțiunile lor ajung să facă rău, asta înseamnă că atunci când au ales, nu au ales cu perspectivă. Evident, în principiu, există un principiu de a-ți limita accesul la știri negative în general. Ok. Nu spun să nu știi pe ce lume trăiești, dar nu în momentul în care tu știi ce vrei să faci, ar fi bine să te axezi pe a face ceva constructiv în acele direcții. În sensul de mentorat, dacă reușești să intri în contact cu oameni care au reușit în domeniu, cooperare, dacă reușești să intri în contact cu oameni care vor ca și tine să reușească în acel domeniu, să nu fii singur, ei împărtășepute, mie mi-a mers și tu, eu am făcut așa. Eu am fost astăzi, m-au distribuit la o telenovelă. Frumos, tu ce ai făcut? Am reușit, e un rol mic, dar tu ce ai reușit? Păi am într-o reclamă. Păi uite, dar... Și să fie în cooperare și să se concentreze pe știrile pozitive. Pentru că dacă tot ai, ai pariat pe un cal, după aceea nu începi tot timpul știri negative, uite ce prost e calul ăla, uite că fac de râs. Da, Teddy, dar uite, știi, oamenii de acasă pot spune așa, pentru voi e foarte simplu să ne spuneți, fii pozitiv, ieși din negativitate, ieși din confort, fă lucruri bune pentru tine zilnic câte 5 minute, respiră 3 pe 4 și ai să vezi ce viață bună și frumoasă vei avea. Pentru voi este simplu să vorbiți. Când eu, în viața mea, întâmpin dificultatea de a-mi plăti facturi, dificultatea de a merge către ambele joburi, dificultatea de a mă împărți între cei 4 copii pe care i-am și soțul e plecat în afară să muncească și să ne mutăm într-o casă mai mare pentru că dormim cu toții în 2 camere. Vezi tu, oamenii cum se raportează fix la treburile acestea urgente cu care ei se confruntă și real este cumva și din partea cealaltă, dacă ne mutăm bocancii, să privim și din bocancii lor, așa este, așa pare. Faptul că noi știm ce tehnici să punem în practică, să ieșim din acea zonă de negativitate pentru că nu rezolvă problema de moment, nici nu ne cufundă, nici nu o rezolvă. În același timp, noi am învățat să facem asta. Hai să învățăm pe oameni cum pot, nu că ar fi o rețetă, dar cum pot face față acelor gânduri, acelor trebuie să fac aia, să plătesc aia, să merg acolo, când, acum, urgent, ieri, dacă se poate. Da? Cum le transmitem noi oamenilor să facă, să reușească să iasă de acolo, mental, pentru că fizic, real, imediat, ei nu pot face treaba asta. Da? Eu aș veni cu o sugestie,
ca în momentul în care o perioadă mai lungă de timp, indiferent cât poate reprezenta această perioadă lungă de timp, că poate fi reprezentată de 3 zile, 3 săptămâni, o lună, un an, în acel moment, când este mai lung, de fapt se simte ca o presiune, ca o epuizare. În momentul în care, oameni dragi, vă simțiți epuizați de prea multe gânduri, de prea multe trebuie, de să fac față, viața este o luptă. În momentul acela, ca sugestie, este să dați 2 pași înapoi mental și să vă uitați către viața voastră și să vedeți dacă ar fi cineva drag vouă în această situație despre care voi vorbiți că sunteți voi, cum ați vedea că ar putea proceda acea persoană? Pentru că, știți de ce? Este un exercițiu mult mai rapid, pentru că noi de fiecare dată vedem viața celorlalți, cum să fie făcută, decât pe a noastră. Și atunci, ducându-ne către o perspectivă din exterior, am putea vedea așa, că, uite, decât să te plângi, ai putea să mergi să alergi. De ce? Pentru că am auzit că te simți și furios. Sau ai putea să mergi într-o sală de kickbox, da? Să dai la sac până când epuizezi toată furia. Toate metodele, toate sporturile sunt în aceeași categorie. Cu exemple clare, da? Exact. Toate metodele de relaxare până la urmă, de la somn până la nu știu ce vrei tu, saune, spa-uri, masaje, toate le-am enumerat și toate pot să ajute. Pot ajuta, într-adevăr, este important să știm când să le punem în practică, da? De aceea am ales un moment cheie când omul este epuizat, da? De prea mult trebuie. Exact. Și mai sunt și lucruri, de exemplu, care nu dau greș niciodată. Gen, nu știu, petrecerea timpului în natură, pentru că omul are acea comunie cu natura de sute de mii de ani. N-am spus, revin, că trebuie să, nu știu, să mergem neapărat pe un munte și să răscal, să facem și efort fizic. Nu, fără efort. Poate dorim doar să stăm în poiană, stai în poiană. Poate dorim doar să mergem pe malul mării și să auzim, să privim o zi marea că ne liniștește. Du-te la mare și stai o zi, privește marea sau intră în apă că te liniștește. Deci ceva ce nu dai greș, dar cu care, pentru că natura fiind perfecțiunea și creată perfect, nu ai cum să dai greș cu această alegere. Exact. Cu altă folosirea, cum ar veni, cu ghilimele de rigoare, a drogurilor legale. Drogurile legale fiind muzica, filmele, toate formele de artă, pentru că râdeam chiar cu cineva, noi suntem săraci, heroină, cocaină, de unde? Da, muzică, ne place să ascultăm toate stilurile de muzică, mașină, ritmate, lente, calmate, o muzică care îți calmează, muzică clasică, muzică care e rock, care te pornește, muzică, există foarte multe tipuri de muzică care îți dau diferite stări emoționale, filme care îți dau diferite stări. Era la un moment dat un interviu cu un regizor, tot așa netate, un mare regizor care spunea, sau o vârstă, nu mâncat, băut, nu era, parcă francez, nu știu, eu apreciam mâncărurile fine, vinuri, nimic nu se mai poate, aia nu. Deci mai vorbim, fete, alte distracții, o vârstă, da? Pot să mă constata, pot să mă uit la câte filme vreau, pot să ascult toată muzica pe care mi-o doresc, adică chiar și atunci există aceste forme de catarsis prin artă pe care le putem utiliza, care sunt gratuite, pentru că multe lucruri se găsesc pe internet chiar și gratuit, nu implică bani, și avem acces la o multitudine de manifestări culturale, care atunci nici nu le visam. Înainte te duceai la un teatru, luai bilet, te duceai acolo, parcă ai mașina, mergeai până acolo, duceai la cinematograf, dacă nu mergeai la ora 7, nu vedeai filmul, sau măcar deschideai televizorul. Se dădea filmul, nu puteai să, dacă ai întârziat și ne-a ajuns la 7 în fața televizorului, s-a dus filmul, la 9 se era terminat. Ei, gândește că tu ai posibilitatea să, oricând vrei, la ora 8, nu, la 8 și un sfert, filmul, muzică, teatru, manifestări culturale, pe toate le ai în cantități nelimitate și vin să te deconecteze, să te facă mai împlinit și mai fericit. Oare să existe și aceasta o formă de piedică, Teddy, când avem acces la atât de multe modalități de a ne conecta la noi înșine prin intermediul informației, da, la care avem acces, în comparație cu vremurile
apuse, când erau limitări. Sigur, e mai dificil ce alegere în plus, exact, că înainte lucrurile erau, când ai 2-3 alegeri e mult mai simplu decât când ai 200 de alegeri. Da, faptul că orice lucru vine cu plusuri și minusuri nu e ceva rău. Ideea este că ai mult mai multe alegeri. Da, și cum să reușească oamenii să facă alegerile astea în pofida la fel de multor provocări de a face, de a trebuie, de să facă lucruri îndatoriri. O altă opțiune care poate părea un triz, dar întotdeauna nu dai greș cu ea, sunt călătoriile și explorarea. Și eu la un moment dat sunt foarte mulțumit și de acele documentare, pentru că foarte multă lume, la vârsta mea, nu mai am bani, bun, chiar și până și când te așezi în fața televizorului, eu nu văd ca un surogat. Dacă vorbim de un documentar foarte bine făcut despre un loc din lume și te ajută să-l explorezi cu ajutorul, te ajută împreună cu prezentatorul să explorezi anumite locuri, mai ales că, indiferent, chiar dacă am avea o cantitate mult mai mare de timp și de bani, nu vom putea explora toate locurile din lume. Și pentru o parte din locuri unde nu ajungem, putem să explorăm prin intermediul acelor documentare bine făcute, unele observa animalele în libertate și ce se întâmplă cu ele, altele te duc în locuri unde nu ai ajuns și până și asta este o bucurie și o plăcere chiar dacă noi nu reușim. Și evident, faptul când reușim să ajungem într-un loc și să-l explorăm, să vedem ceva nou, mentalități noi, mâncăruri noi, oameni noi și acest lucru ne contribuie la încărcarea bateriilor. Dar chiar revin și acel surogat de documentare, eu sunt foarte, cu cât e mai exotic locul, cu atât te încarci mai mult, chiar dacă stai în fața televizorului și trăiești oarecum surogat prin ceea ce a trăit prezentatorul. Referitor la toate aceste recomandări pe care tu le-ai enumerat, și sunt o sumedenie, mult mai multe și foarte multe, pe care le puteți accesa și voi, oameni dragi de acasă, în baza a ceea ce vă place să faceți, să exersați, să aduceți în față viața voastră din vremuri de mult apuse. Atunci când le obțineți, aș merge pe recomandarea recunoștinței din nou. Cum să practici recunoștința atunci când lucrurile bune vin în viața voastră, despre care aș vrea să spun că sunt foarte multe lucruri bune despre care noi nu știam că pot fi bune în viața noastră până când nu le trăim, pentru că pur și simplu ne trezim cu ele. Draga mea, astăzi este pentru tine acest iad. În momentul în care în ultima perioadă ne ia prin surprinde, nu știu dacă se aude, dar este important, care sună cam așa. Simt că nu am valoare pentru că pleacă și mă lasă în casă. Simt că nu mai contez pentru el pentru că nu mă mai sună. Simt că nu sunt importantă în viața lui pentru că au mai fost câteva, iar ultima ar duce către familie, către copii. Și aici, în momentul în care voi vă raportați la tristețea pe care o simțiți produsă de lipsa partenerului din viața voastră atunci când voi îi cereți treaba asta, asta n-are de-a face cu acel personaj. Are de-a face cu o neîncredere din interiorul tău. Oare ce să fie? Despre ce să fie? Oare despre ce să fie vorba? Fix despre asta. În momentul în care în viața noastră, ca indivizi, apar situații despre care nu știam că ne pot aduce bunăstarea, echilibrul, fericirea, pacea, da? Liniștea aceea la care ne raportăm cu toții. Ne adresăm întrebări către exterior, oare ce se întâmplă cu acea persoană, acel grup de oameni, familia, de ce nu mă văd, de ce nu mă aud, de ce,
ceilalți nu. Să luăm puțină pauză și să observăm că toate aceste aspecte vin în viața noastră cu un scop și să ne urmărim corpul, să ne urmărim starea, să ne urmărim rezultatele acțiunilor la job, în diverse relații pe care noi le avem. Ne aduc aceste lucruri noi venite în viața noastră, posibilitatea ca noi să simțim liniștea și bunăstarea? Și vom observa cu surprindere că da. Și aș vrea să vă transmit de ce am pus această voce, este vocea mea, într-un reel pe care l-am distribuit pe Facebook, pe pagina mea de Facebook. În momentul în care ne raportăm la ceilalți, că nu ne satisfac nevoile emoționale sau că nu ne aduc fericirea în viața noastră. Vin cu toată dragostea să vă spun că nimeni nu este dator să ne aducă fericirea, liniștea, bunăstarea în viața noastră până când noi nu ne cunoaștem suficient de bine pe noi înșine. Și atunci când ajungem să ne cunoaștem, ne vom raporta la ceilalți ca la o recunoștință, adică să fim recunoscători că acei oameni sunt în viața noastră așa cum sunt ei, fix așa, fără ca noi să-i modelăm, să-i transformăm, să-i schimbăm, pentru ca noi să fim fericiți. Ci dimpotrivă, noi să fim recunoscători fix în maniera aceasta, că ei sunt așa cum sunt, iar noi, în baza a ceea ce ei sunt, ne dezvoltăm. Ne putem dezvolta. Este o alegere a noastră să ne dezvoltăm în baza a ceea ce ei ne furnizează prin felul lor de a fi, nu prin felul în care noi dorim ca ei să fie și noi să ajungem la îndeplinirea fericirii noastre. Exclus. Este eronat să gândim în maniera asta. Este într-adevăr un sentiment înălțător atunci când ajungem să simțim recunoștința că avem oameni în viața noastră așa cum sunt ei și funcționează fix așa cum simt ei și dacă este ceva ce nu ne place, alegerea este la noi. Ori să ne îndepărtăm, ori să performăm împreună sau separat. Este de dorit ca noi să ajungem la varianta noastră cea mai bună în funcție de noi, nu în funcție de ceilalți. Noi doar să fim în recunoștință că am cunoscut oameni, că am cunoscut experiențe, că am experimentat, că am explorat viața pur și simplu și în felul acesta ne-am dezvoltat și noi și ne-am cunoscut și noi mai bine pe noi. Da? Ce părere ai despre... Absolut, cred că l-am dat destul material. Da. Nu știu cum mai avem oamenilor. Cred că ne apropiem de sfârșit. Ne apropiem de sfârșit, da, mai avem foarte puțin. Exact, dar cred că le-am dat niște recomandări și niște direcții care să le fie utile în căutarea liniștii și a bunăstării și a echilibrului spre care tindem cu toții. Absolut. Pentru că în felul acesta ne îndreptăm și către următoarea emisiune cu o temă la care aș dori să reflectați în cazul în care vă este benefic de cum să reduceți supragândirea, de cum să reduceți stresul permanentizat probabil la serviciu sau în familie sau în relațiile de prietenie, de familie extinsă, în familia extinsă. Și atunci să vedeți ce puteți face în reducerea tuturor lucrurilor care vă fac să stagnați și vă aduc în starea aceea de a produce mai mult
și voi, de fapt, stați într-o stare de stres, de frustrare și cum ați putea să eliminați factorii stresori sau ceea ce determină aducerea acelor factori stresori în viața voastră, iar în felul acesta să discutăm data viitoare despre cum ați reușit voi să țineți în frâu toate. Da, dacă ați reușit să fiți mai mulțumiți, mai împăcați, dacă ați reușit să aplicați aceste lucruri în viața voastră și dacă pe lângă asta reușiți, în urma emisiunilor, în urma ceea ce noi v-am spus, dacă reușiți să aduceți lucruri utile, să implementați acele obiceiuri utile. Pentru că tot așa o altă emisiune sigur se va referi la noi obiceiuri și la cum să implementăm noi obiceiuri în viața noastră, un fel de trepte ale schimbării, un fel de cum să manageriem și să implementăm schimbarea în viața noastră. Dar poate asta era una emisiune de început, pentru că noi tot vă aruncăm sugestii, obiceiuri, dar toate trebuie implementate și pe noi suntem curioși, vă rugăm să ne scrieți. Am aruncat sugestii. Bun. Cum ați reușit? Măcar o sugestie. Din tot ce am discutat în ultimele, nu 2 emisiuni, 4 emisiuni, toate s-au referit la fericire, la împlinire, la mulțumire. Dacă noi am reușit măcar o sugestie să implementăm, să știți că au fost 4 emisiuni pe care nu au fost făcute degeaba. Nici de către noi, nici faptul că le-ați ascultat, pentru că un obicei bun, un lucru care vă face fericit, un lucru care vă face mulțumit, un lucru care vă face mai entuziast, dacă ați reușit din 4 emisiuni, și tot este ceva foarte bun. 2-3 lucruri deja. Doamne ajută! Eu sunt sigură că oamenii de acasă ne urmăresc cu interes tocmai pentru a reuși să extragă ce este mai benefic pentru dânsii. Și exact, am vrea mai multă colaborare și mai multe mesaje, pentru că, într-adevăr, ați trimis mesaje, selectăm temele emisiunii din ceea ce dumneavoastră doriți să ascultați, pentru că altfel nu am putea să discutăm despre diferențele dintre Freudian și Adler. Dar nu cred că util ar fi să facem o emisiune din ce vrem noi sau din ce gândim noi. Util ar fi să facem o emisiune despre ce vreți voi. Și așteptăm mai mult mesajele, nu doar cu sugestii despre subiecte, dar și cu cum ați reușit să implementați, ce ați reușit să luați, ce nu, de ce nu, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, ce ați dori mai mult, pentru că vom avea în viitor poate și intervenții în direct. Suntem deschiși la orice, dar dorim mai multe reacții și mai multe interacțiuni din partea noastră, evident pe pagina emisiunii, pe linkul de jos, din chat, ne puteți transmite mesajele voastre, la fel și pe adresa emisiunii, care este la fel scrisă sub titlul emisiunii. Până acum consider că am furnizat, așa cum ai spus și tu, Teddy, prea multă informație, de multe ori este epuizantă și atunci să dăm pe rând oamenilor atât cât pot gestiona de la o săptămână la alta. Așadar, vă dăm întâlnire săptămâna viitoare, duminică, de la ora 18 aici, pe Tele7 ABC, la Psihologia în viața ta. Noi am dezbătut, voi puneți în practică dacă vă va fi util. Cu tot dragul vă îmbrățișăm și să vă fie bine până data viitoare. La revedere! La revedere!